Cam asta e prima evadare. Prima și ultima. Eu cam așa arăt. Eu, ăla. Ăla e Eugen. Hai să-l vedeți și pe Eugen. Hai să o mișc întâi. Să știți că nu e nicio rușine să mergi pe lângă. Deci eu mai pot să împing. Uite panta, Eugen. Măcar așa puțin,